găsit, dragi prieteni, povestea tulburătoare despre talent, dăruire și pasiune, despre dragoste pentru muzica populară românească continuă. După un an și jumătate de la prima incursiune în zona în care a trăit și a cântat marele Branko Olar, ne întoarcem în Serbia pentru a continua povestea celui mai mare și îndrăgit interpret de muzică populară românească din Serbia, inegalabilul Branko Olar. Demersul nostru jurnalistic s-a întrerupt brusc în martie anul trecut, când pandemia de COVID-19 a blocat întreaga Europa și când intrarea în țara vecină devenise imposibilă. În toate satele românești din Serbia de răsărit, dar și în România, amintirea acestui rapsod popular este vie și acum, la 3 decenii de la moartea sa fulgerătoare și prematură. A încântat timp de peste 20 de ani mii și mii de oameni cu vocea sa caldă și cu melodiile autentice românești, al căror text era plin de mesaje profunde. A cântat despre dragoste, despre satul său natal, Slatina de Vâr, despre bucurie, speranță și durere, dar și despre copilăria sa tristă, petrecută fără mamă. Tezaurul folcloric lăsat posterității de Branko Olar este unul impresionant, iar multe dintre melodiile sale se mai regăsesc și astăzi în repertoriul unor mari artiști populari din România. Drumul nostru, pe urmele moștenirii impresionante lăsate de Branko Olar, a continuat într-o zi fierbinte de august la Zaicer, acasă la unul dintre membrii formației Ducati, formația cu care Branko Olar a încântat sufletele românilor de pretutindeni. Este vorba de acordeonistul Pera Kosovreanovici. De fapt, cei care l-au acompaniat pe Branko pe drumul său către succes și legendă trăiesc și astăzi. Chiar dacă majoritatea sunt la o vârstă venerabilă, iar unii nu mai cântă, amintirea lui Branko Olar este vie în memoria lor și încă îl mai plâng și astăzi. Pera este și omul care ne-a dezvăluit tainele numelui care a ajuns să facă istorie în zona Văii Timocului peste 2 decenii, mai exact Ducati, celebra orchestră a lui Branko Olar. Ia stă una și o lună, nu e nima să mai vină, să aud o vorbă bună. Pasăria se duce zboară și la cuib se-ntoare și iară, și la cuib se-ntoare și iară. Copilașii mei s-a dus, plecă-n poală nu i-am pus, plecă-n poală nu i-am pus. Și-ați oitage legănată și de țâța ce le-am dat, până mare am răgicat. Și-ați oitage ce pântână, ce mine că sunt bătână, ce mișcând i-am dus de mână.
urmă, cu peste o jumătate de veac, din slatina Bornului, pleca către cele mai înalte culme ale consacrării ca interpret de muzică populară românească unul dintre cei mai rafinați cântăreți ce avea să răscolească inimile și sufletele a mii și mii de români. Cântecele sale profunde și expresive, vocea sa inconfundabilă și sufletul cald și deschis l-au dus pe Branko Olar pentru totdeauna în conștiința românilor de Serbia și de acolo în cea a întregii românități. Branko Olar s-a născut în anul 1948 în satul Slatina, de lângă orașul minier Bor. La doar 11 ani a rămas fără mamă, ucisă de o boală cumplită și a fost crescut de bunica lui. Din acele vremuri cumplite a rămas o melodie care descrie sărăcia și disperarea în care a crescut marele artist. Am crescut copil sărac. Am crescut copil sărac, ocolind căștirii în sat. Căștirile am ocolit, din mâncare am șerut. Vreunii m-o fi blestemat, n-a știut că sunt sărac. Nu ne-a fost nici mie drag să stau la lume pe prag. Tot după mine a șerut la mine pâine. Când am găsit, eu i-am dat. Când a fost noi, am rădat. După un an și jumătate, marcat în cea mai mare parte de restricții cumplite datorită pandemiei de COVID-19, m-am întors pe drumul Borului, cum ar fi spus marele Branko în melodiile sale, pentru a continua să descoper moștenirea acestui artist de excepție. Doar că de această dată am dorit să fac cunoștință cu încă unul din membrii celebrei formații Ducati, cea cu care Branko Olar scria istorie în urmă cu 30 de ani. Așa că împreună cu un prieten am ajuns mai întâi la Zaicear, la Consulatul General al României, cu ajutorul domnului consul general Marius Dilov, l-am găsit în orașul cu o populație majoritară românească pe acordeonistul atât de celebru din trupa lui Branko Olar, Pera Kosovljanović. Este greu de descris emoția care te încearcă atunci când ai mâna cu o legendă, dar mai ales când acești oameni care au trăit alături de Branko Olar și au cunoscut toate culmile succesului, încep să povestească despre amintirea celui care i-a părăsit atât de fulgerător. Tot de la minunatul acordeonist am aflat și secretul numelui dat de Branko orchestrei sale de pomină, Ducati. Numele vine de la denumirea celebrelor monede de aur austriece, mai ales, mai exact, Ducati. Așadar, o formație de aur. O adevărată nestemată a muzicii populare românești. Pera este cel de-al doilea membru al orchestrei Ducati cu care am avut plăcerea și onoarea să stau de vorbă. După ce anul trecut l-am întâlnit la San Marinovaț pe saxofonistul Dragan Pârvulović. Trebuie spus că în 1980 Branko Olar și câțiva muzicanți de mare valoare înființează orchestra Ducati, o formație etalon cu care în următorii 11 ani cunoaște adevăratul succes profesional. Acordeonistul de aur al orchestrei Ducati trăiește în orașul Zaicear, iar pentru a ajunge acasă la el, trebuie să străbați străzile înguste și întortocheate ale micului oraș. Locuiește într-o casă cochetă împreună cu soția sa. Ne-a primit cu brațele deschise și ne-a poftit înăuntru cu o grijă aproape părintească. Intrați, Câta, că afară e zăpuc!
Omul este o adevărată comoară, iar amintirea lui Branko Olar, cel împreună cu care a cutreierat Serbia de răsărit, îi stârnește emoții puternice. Orchestra Ducati, din care a făcut parte, i-a marcat existența și a oferit cele mai frumoase experiențe de viață. Astăzi, Pera nu mai cântă, dar fiul său i-a moștenit talentul excepțional. Dar poveștile spuse de Pera au un farmec aparte. Cum a luat ființă Ducati și de unde vine denumirea, cum au scos primul disc de vinil și cum au devenit celebri, toate acestea, precum și sentimentul pe care l-a avut la auzul cumplitei vești că Branko Olar a pierit. Într-o discuție caldă și colocvială, Pera Kosovljanović își amintește de anii de glorie ai orchestrei Ducati atunci când aceasta era condusă de Branko Olar. De la mica formație adorată la nunți și petreceri, Ducati ajunge la momentul maxim de glorie atunci când este invitată la cea mai mare casă de discuri a celor vremuri pentru a imprima primul disc de vinil. Prima melodie, care a dat și titlul acelui album, cu 12 melodii de colecție, se numea Rabdă inimă și taci. Pera povestește că după apariția acelui disc, formația lor a ajuns pe cele mai înalte culmi, iar oamenii se înghesuiau să le cumpere albumul, dar și să îi vadă. Unul dintre cele mai elocvente episoade se petrece într-un sat din Valea Timocului, unde, spune Pera, oamenii au cumpărat discul de la magazin și apoi au venit în număr mare să îi vadă la o petrecere ce avea loc în acea localitate. Tot Pera ne dezvăluie și faptul că numele celebrei formații vine de la Ducații de Aur austrieci. De asemenea, Pera își mai amintește cum cântau peste tot, lipsind de acasă săptămâni întregi, iar oamenii erau vrăjiți de muzica lui Branko. Despre moartea lui Branko, în cumplitul accident de lângă Slatina Bor, Pera își amintește că mașina cu care a pierit Branko, o superbă Lada Jiguli, fusese a lui, dar i-o vânduse lui Branko. Tot el și prietenii lui l-au sfătuit pe Branko Olar să își ia permisul de conducere, gest regretat mai târziu chiar de către Pera. Magicul acordeonist nu a putut efectiv să vorbească prea mult despre cel ce i-a fost cel mai apropiat prieten, Branko Olar, deoarece l-au năpădit lacrimile. Și inimioara mea, cum ai fost tu ce mai faci, inimioara mea? Rată inimă și ta, și inimioara mea, cum ai fost tu ce mai faci, inimioara mea? E tu cât ai fost să iată, inimioara mea, ce la moarte e scăpată, inimioara mea. Scăpată inimioara mea. Plângeți ochișurile, tremați ochișurii ai mei, așa sunteți blestemați ochișori ai mei. Plângeți ușile, cremați ochișori ai mei, așa sunteți blestemați ochișori ai mei. Și vegeți nu mai lăsați ochișori ai mei, și iubiți nu mai uitați ochișori ai mei. Și vegeți nu mai lăsați ochișori ai mei, și iubiți, nu mai uitați în ochișori ai mei. Ducat și ce înseamnă? Un ducat înseamnă bani de aur, galben. Cocoșii, da, cocoșii. Cocoșii. Ducați. Când am pornit, când am făcut formație, el venea tot la autobusul, tot venea, tot, știi, dar noi aveam, vai, Branko, du-te, fă-i de, să ai permis, să l-a mânat la slot și făcut pe aia, să fi știut așa, niciodată să nu-l fi mânat să facă permisul.
Și unul cu tulopii, el cu tulopii amânat. Mamă, tot prostii făcea. Așa a fost lui mânătura. Da, da. Hai, ca la fiecare. Ca la fiecare, e. Și așa a fost. Bine, aici n-a fost el de vină. De rând a făcut prostii el cu automobilul, dar atunci vine altul și-l omoară. Da. Mașina aia vânătă, Lada, Jiguli, la Bugărie, a fost a mea. Asta și mi-am vândut-o da. Lu, Srećko, pevačul sârbesc, și ăla i-o dă lui și el pere cu ala automobil. Pocuni ati bravo. Alea a fost țabă la mașină. Geaba a fost. A, Lada Jiguli era? Da. Da. S-a dus, s-a dus bune, în trei nemândri ani s-a dus Branco. Vestea că Branco Olar a murit nu a fost crezută prima dată de către Pera, care ne spune că de mai multe ori s-a auzit, așa în glumă, că a murit. De fapt, nimeni nu credea această nenorocire. Se pare că în ziua în care Branco a pierit în acel accident, el s-a întâlnit la bord cu mai mulți prieteni, iar la plecare a dat mâna cu ei ca și cum și-ar fi luat rămas bun. Unul dintre ei chiar l-a întrebat de ce îi salută așa ca și cum ar vrea să se ducă de tot. Mai mult, destinul a făcut ca Branco Olar să moară în același loc în care s-a născut. Această întâmplare este confirmată și de către fiul său, Deni Olar. Mama lui Branco l-a născut în car în timp ce mergea la munca câmpului, chiar în locul în care a avut loc accidentul 43 de ani mai târziu. Și un zău la altă, de Deni, să vă spună, eu cad pe Branco, când ieșim acolo, dar mie Deni îmi spune, Branco murit. De-aia zic, care crede pe el? Aia a fost greu, da. Nu, nu cred eu pe el, că de multe ori s-a povestit că Stănișa Paunovici a murit, Branco l-a de multe ori a murit. Așa, a mințit unul așa, a zis, și s-a dus viața peste lume. Și eu îi spun lui, îl cat eu pe Deni și că, abia a murit Branco, haide, nu mă minți, bre, Deni. Abia ascultă, Branco perit. Și eu urmă cat, îi spun la nevastă, bre, Deni îmi spune că a perit Branco. Nu cred eu. Da. Îl cad pe Iova, de la Oșteri, tu știi care da, a fost. Abre Iova, bre, abre ce că a părit Branco. Cum, bre, ete ce că puș. Până să tunim bor, Branco Olar, să întâlnește cu Giura, cu mine și cu Dule și cu Benco, s-a dus la vocântare. El vine dintre, și s-a întâlnit aici. A șezut, a povestit, s-a înjurat ei ca cum băla și Branco dă mâna cu toți. Dar asta mi le sărut. Ce dai mâna? Parcă o să mori. Ajung la cântare și vreunul ne spune, bre, că Branco a perit. Mă, acuși te întâlnire cu el, bre, cum, bre? Nu crede nimeni. Când urmă, aici așa a perit Branco. Vezi că există un presentiment. Și da. Povestesc că a perit acolo unde s-a născut el. Unde s-a făcut acolo un car, nu știu cum, unul a făcut, numai s-a iar acolo perit. Iar așa poveste, că unde s-a făcut? Locul, acolo a murit. Acolo a perit. Să morim într-o să. Am să mor mândr-o să mor. Tot pe drum algi la bor. Pentru cine puișor. Oh,
Câciodată, când și când, of, of, așa-mi vine gând. Of, of, așa-mi vine gând, ce omul pe pământ. Of, of, așa-mi vine gând, ce omul pe pământ. Cu o viață scurtă are și o pune la picioare. Nici de fel nu o trăiește, dacă mâine putrezește. Viața e plaga mea și-a să fac ce vreau cu ea. Of, că și eu mor când-când și m-a băgat în pământ. Cum a murit ai mai mari, Pojin și Bran cu olari. Cum a murit ai mai mari, Pojin și Bran cu olari. Au, au, au și of și lele, viața-i mai mare apere. Arde ce focuge moarce, ce faci milă și păcace. Părinții plâng prin obomore, tot ce milă și ce dore. Povestea lui Branko Olar este deopotrivă una tristă, dar și una optimistă. Deși a sfârșit tragic în floarea vârstei, ca lovit de un crunt blestem, Branko a lăsat în urmă o moștenire imensă, inestimabilă și nepieritoare. Branko Olar este și va rămâne unul dintre cei mai mari rapsozi ai muzicii populare din Serbia de răsărit. Așadar, să păstrăm mereu vie amintirea acestui om minunat. Foaie verde bobnăut, mi-aduc aminti ce age mult. Mi-aduc aminti ce age mult, cum am fost d-acuși, cum sunt. Ieri am cineri și alose, stam cu mândrii pe dose. Am iubit și-o fată mare, ieri-a lumea să mă moare. Dacă m-am îmbătrânit, barba neagră mi-a albit. Mi-am cărunțit, dar nu se tulge iubit. Ce s-ar găsi cineva cu banii ce frunge baba mă? Să-mi cumpăr cinereața, că-am trăit bine cu ea mă. Să nu mai fiu chinuit, să mă fac un om de casă, cu șapce mândre la masă. Să le am pe toace rând, cu părul pe cap cărunt. Să le iubesc când și când, că nu pot să le zăuit. Thank you.
toace trec, toace se duc. Toate rămân la pământ. Și-am iubit cu pot să mă uit. Dacă noi băgam pământ, iagă-mi dragostea ce gât. Cu ea m-am pomenit de când am fost copil mic. Dacă noi băgam pământ, iagă-mi dragostea ce gât. Cu ea m-am pomenit de când am fost copil mic.